Terapia nu se întâmplă doar în cabinetul psihologului. Psihoeducația e o parte esențială din orice proces terapeutic, motiv pentru care vreau să încep o serie cu cărțile pe care eu le consider cele mai importante. Nu am cum să încep altfel decât cu Cum să-ți reinventezi viața, de Jeffrey Young și Janet Klosko, Young fiind fondatorul terapiei schemelor, ce este considerată una dintre cele mai solide abordări contemporane din psihoterapie. Autorii descriu 11 capcane de viață, ce sunt niște tipare din copilărie care modelează relațiile, munca și felul în care te vezi. Un exemplu, standardele nerealiste. Nimic nu e niciodată destul de bun. Iei nota 9 și simți că trebuia să fie 10. Termini un proiect și deja cauți ce nu e perfect. Nu e ambiție, e o capcană și de obicei nici nu dai seama că ești în ea. Cartea îți dă un vocabular pentru tipare pe care le trăiești fără să le vezi, iar a le numi e primul pas ca să ieși din ele. E o carte pe care am primit-o și eu și o dau la rândul meu mai departe tuturor clienților. Împreună cu terapia, mai ales pentru teme grele, poate fi un ajutor real. Dacă o știi, lasă-mi în comentarii ce părere ai avut despre ea.